Leșteul este făcut în așa fel încât să fie frumos și fără apă. Ea este Camelia Nakagawara, româncă de-a noastră din Timișoara. De mică a iubit însă cultura japoneză. Nu a avut o școală în care să-și cultive pasiunea, așa că a început să învețe japoneza acasă. Fusesem pe listele speciale ale Uniunii Tineretului Comunist ca și traducătoare, pentru că m-am străduit din răsputeri să învăț japoneză și am reușit să învăț singură. În felul acesta l-am cunoscut și pe soțul meu, Toru Nakagawara. Visul Cameliei avea să o poarte la mii de kilometri distanță de casă. A plecat în Japonia în 1985. A predat limba engleză, dar și alte cursuri la trei universități de prestigiu din Țara Soarelui Răsare. Cum am ajuns, soacra mea avea pregătite un set de cadouri pentru vecini și de la casă în casă ne-am dus să salutăm vecinii și să mă prezinte noua membra familiei și să le spun Yoroshiku onegaishimasu, adică vă rog să fiți buni cu mine. Camelia Nakagawara a plecat din țară înainte de Revoluția din 1989, perioadă în care România nu avea o imagine prea bună în plan internațional. Peste ani însă, situația s-a schimbat. Bineînțeles, la Revoluție s-a schimbat totul radical. Acesta a fost, bineînțeles, punctul de schimbare în care treptat am început să mă simt mândră că sunt româncă. A urmat un doctorat la Chicago, în Statele Unite ale Americii. Nici Japonia, nici America nu au reușit să îi fure sufletul care i-a rămas dintotdeauna acasă. Mi se pare ciudat să-mi schimb cetățenia, deci n-am putut să fac niciodată. M-am tentat, pentru că era foarte convenabil să poți circula liber peste tot, m-am tentat. Dar n-am putut să fac acest pas. În ciuda distanței mari între România și Japonia, Camelia Nakagawara revenea în țară la fiecare un an și jumătate. În vara acestui an a revenit pentru a rămâne. Este directorul Centrului de Artă și Tehnologie pentru Colaborarea cu Japonia, înființat în 2023 la Universitatea Politehnică din Timișoara. Predă la peste 120 de studenți despre Țara Soarelui Răsare, iar o bună parte din casa și grădina sa din Timișoara este un colț de Japonia. Se numește Tsukubai, adică e un fel de simbol al mării, al oceanului. Și este locul în care se te speli pe mâini, se purifică mâinile înainte de ceremonia ceaiului. După ce a colindat lumea în lung și în lat, după ce a cunoscut culturi diferite de cea românească, după ce a văzut România și din afară, Camelia recunoaște că țara natală a evoluat enorm, dar are încă multe minusuri. Mă întristează tinerii care pleacă, care nu vor să facă un efort să schimbe lucrurile ei, pentru că este în puterea lor. La mulți ani nu prea corespunde în japoneză, este banzaiu, banzai, care este, înseamnă 10.000 de ani trăiat la mulți ani, este un fel de la mulți ani japonez, dar la mulți ani România.